Proiectul din satul Răscăieț, raionul Ștefan Vodă, se apropie de final. Încă puțin și băieții finalizează montarea pavajului. După extinderea spațiului, s-a primit o ogradă foarte frumoasă, spațioasă și cu un pavaj destul de modern. Dar și montat foarte calitativ de către băieții de la Lin Construct. La fel în cei mai scurți termeni și la cea mai înaltă calitate. Apelați la numărul afișat pe ecran pentru a stabili o consultație și ulterior un calcul de preț.